Bună seara, dragii mei, și bun venit la canalul meu! În această seară vom pregăti sos de mazăre cu ciocănele la cuptor. Pentru sos vom avea nevoie de următoarele ingrediente. Eu am ales să folosesc această mazăre, care este cu morcovi înăuntru, piper, sare, secretul gustului, făină, o ceapă și o smântână de 200 de grame. Eu am ales să folosesc unt în loc de ulei. Iar pentru ciocănele, un vas de iena, sare și condimente după gust. Aici avem mazărea stoarsă, iar acum ne apucăm să tăiem ceapa mărunt. Așa. Această rețetă mă aduce foarte mult aminte de copilăria mea. E o mâncare dragă sufletului meu, pot spune. Și de aceea am ales să o împart cu dumneavoastră. Așa, tăiem ceapa mărunt. Am aici un cățel care este foarte, foarte pofticios de fiecare dată când gătești ceva. Cățelușa mea de fiecare dată pornește un adevărat război cu mine, deoarece nu aș vrea să îi dau mâncare de la noi. Așa, am tăiat ceapa. Iar acum vom pune ceapa la distuit. Focul lăsăm mediu pentru a nu se arde ceapa. Și amestecăm. Țin să menționez că am pus 3 linguri de unt pentru gătit, în care distuim ceapa. Iar aici am pregătit smântâna. O amestecăm puțin. Vom adăuga un ou peste smântână. Vom adăuga oul întreg. Și amestecăm. Așa. Secundă, vă rog să mă spăl pe mine, că am scăpat puțin smântână la mine pe mână. Așa. Iar acum vom adăuga treptat făină. Amestecăm pentru a nu se forma bucăloașe. Eu prefer să mi le pregătesc dinainte pentru a le avea, să nu mai fie nevoie să fac atunci, în momentul în care am nevoie. Așa. Țin să vă spun că nu am niciun fel de curs de gătit, pur și simplu este o pasiune, pot spune așa, dar în același timp nu știu ce să zic, tind să cred că fiecare om e născut în viața asta pentru ceva, să facă ceva din suflet. Iar eu, sincer vă spun,
din tot sufletul meu gătesc pentru oamenii mei dragi, având în vedere că soțul meu este foarte, foarte pofticios. Cam așa ar trebui să arate și ceapa. O mai lăsăm puțin până când se va măia și vom adăuga puțin piper și sare. Mie îmi place foarte mult și cimbru. Voi adăuga și cimbru. Ceapa noastră este gata. Acum vom adăuga mazărea scursă peste ceapă. Vom amesteca și vom adăuga apa. 800 de ml de apă și vom lăsa să fiarbă. Având în vedere că compoziția mea de făină a fost mult prea groasă, am ales să pun 50 de ml de lapte pentru a o subția. Puteți să-mi spuneți dumneavoastră ce rețete mai aveți, ce vă place să mâncați, ce vă place să gătiți. Ciocanelele noastre sunt preparate. Eu am ales să le prepar cu o lingură de muștar, jumătate de linguriță de miere, jumătate de linguriță boia picantă, un cățel de usturoi, sare, piper după gust. Le vom da la cuptor pentru 60-70 de minute la 180 de grade. Le vom acoperi cu un capac sau cu folie de staniol. Am uitat să menționez că în amestecul de muștar cu miere am adăugat și 2 linguri de ulei împreună cu 2 linguri de apă. După cum vedeți, compoziția noastră a început să fiarbă, iar acum vom adăuga peste smântână 3 linguri sau 4 generoase de zeamă de pe mazăre. Pentru a nu se îndrăzi compoziția, amestecăm. Iar acum vom turna compoziția de smântână peste mazăre și vom amesteca. Vom amesteca în continuu pentru a nu se forma goloși. Până când sosul nostru va începe să se îngroașe. De astfel, mie îmi place foarte, foarte mult și mărarul. Și îmi place foarte mult să-l adaug la sosul de mazăre, deoarece îi dă un gust foarte fresh, de primăvară, să zicem așa. Dar eu, momentan, nu am mărar proaspăt. Voi adăuga puțin de mărar uscat. Așa. Sosul nostru a început să se îngroașe. Iar acum îl vom lăsa să dea un glop.
Sosul nostru a început să fiarbă. Vom amesteca încă o dată în el și vom opri focul și îl vom da la o parte. Hărnița noastră este gata. O lăsăm să se răcească ușor, iar pe urmă o putem servi împreună cu sosul nostru de mazăre. Vă doresc poftă bună și vă mai aștept la mine pe pagină. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos să îmi dați un like. O seară frumoasă!